Mitochondria Tribiotics, partea a doua. Așa cum s-a discutat în partea 1, mitocondriile sunt organite celulare care sunt responsabile de producerea de energie pentru celule. Ele sunt, de asemenea, implicate în alte procese celulare importante, cum ar fi sinteza proteinelor și reglarea expresiei genelor. Stimularea mitocondriei este importantă pentru o varietate de motive, inclusiv îmbunătățirea performanței fizice. Mitocondriile sunt esențiale pentru furnizarea de energie pentru mușchi. Stimularea mitocondriei poate duce la o creștere a forței, rezistenței și performanței atletice. Scăderea riscului de boli. Mitocondriile deteriorate au fost legate de o serie de boli, inclusiv bolile de inimă, diabetul de tip 2 și cancerul. Stimularea mitocondriei poate ajuta la protejarea celulelor de daunele oxidative și la reducerea riscului de boli. Îmbunătățirea sănătății generale. Mitocondriile sunt implicate în toate aspectele sănătății celulare. Stimularea mitocondriei poate duce la o îmbunătățire a sănătății generale, inclusiv o creștere a energiei, o reducere a stresului oxidativ și o îmbunătățire a funcției imunitare. Acum să vă prezentăm rețeta finală a produsului nostru, Mitochondria Tribiotics. Acesta conține un amestec de plante fermentate, respectiv ciumărea Galega officinalis, Pueraria lobata, lemn dulce, Glycyrrhiza glabra, polen poliflor fermentat, resveratrol, ciuperci Cordyceps sinensis și reishi, Ganoderma lucidum, plus coenzima Q10. Aceste materii prime au demonstrat științific că pot ajuta la îmbunătățirea activității mitocondriei și pot ajuta organismul să producă și mai multă energie, adică ATP în celule. S-a demonstrat că Galega officinalis, din care se obține metformina, a îmbunătățit biogeneza mitocondrială, a restabilit nivelurile mitofagei, a restabilit activarea AMPK, a promovat expresia lanțului de electroni și că a avut efect protector împotriva stresului oxidativ. Substanța activă din Pueraria lobata, puerarina, promovează oxidarea acizilor grași prin creșterea capacității oxidative mitocondriale și a biogenezei în mușchii scheletici. Componentele active ale lemnului dulce previn feroptoza neuronală, suprimă stresul oxidativ, diminuează leiunile mitocondriale și scad neuroinflamația. Polenul are efect pozitiv asupra ratei de sinteză a proteinelor musculare, ducând la creșterea funcției mitocondriale musculare. Acesta s-a dovedit științific că are rol din ce în ce mai important în explicarea pierderii de masă musculară și de forță cauzată de îmbătrânire, în special în timpul malnutriției, dar și a metabolismului energiei produsă prin ATP. Amrita, polenul poliflor fermentat în culturi SCOBY, prezintă o creștere de 4 ori a polifenolilor și de 2 ori a flavonoizilor față de polenul crud. Aceștia sunt implicați în biogeneza mitocondriilor și îmbunătățirea funcției mitocondriale, ducând la creșterea eficienței energetice a mitocondriilor cu reducerea producției de reose. Administrarea extractului de Cordyceps sinensis poate îmbunătăți în mod eficient activitățile ATP, COX și complexele mitocondriale 1-4 în lanțul respirator mitocondrial, în timp ce inhibă expresia ARN mesager legată de apoptoză în calea apoptotică mitocondrială. În plus, acesta poate restabili potențialul membranei mitocondriale și poate reduce eliberarea factorilor apoptogeni mitocondriali. Ganoderma stimulează generarea de adenozin trifosfat, ATP, mitocondrial, prin mijlocirea speciilor oxidante reactive, ceea ce duce la îmbunătățirea statusului antioxidant celular sau mitocondrial. Cu toate acestea, în afară de proprietăți antioxidante, exercită în principal funcții imunomodulatoare care pot stimula un sistem imunitar slab și pot, de asemenea, suprima răspunsurile imune suprareactive. Abilitățile ciupercii chinezești Ganoderma, de a spori generarea de ATP și de a prezenta acțiuni antioxidante și sau imunomodulatoare sunt baza farmacologică pentru efectele lor benefice asupra întârzierii îmbătrânirii. Coenzima Q10 s-a dovedit a fi un contributor cheie la căile de biogeneză mitocondrială.
Acest efect ar putea fi obținut fie activând direct ADN-ul mitocondrilor și sintezei proteinelor, fie indirect prin activarea TFM. Acesta este un factor de transcripție mitocondrial important, care este parte integrantă a menținerii genomului mitocondrial prin reglarea stabilității și replicării acestuia. Diminuarea coenzimei Q10 produce pori în membrana mitocondrială, ducând la pierdere de energie, respectiv astenie. Dincolo de rolul lor de convertoare de energie, oamenii de știință au descoperit recent și modul în care mitocondriile joacă și alte roluri critice, acționează ca rezervoare de stocare pentru ionii de calciu, care sunt implicați în coagularea sângelui și contracția musculară, produce compusul de fier necesar celulelor roșii din sânge pentru a transporta oxigenul și, nu în ultimul rând, ele sunt studiate ca călăi principali ai celulelor, cu capacitatea de a declanșa moartea celulelor. Deoarece mitocondriile sunt esențiale pentru atât de multe procese celulare, atunci când ceva nu merge bine cu aceste organite, ele ar putea fi legate de multe boli. Descoperirile recente au legat mitocondriile defectuoase de Parkinson, bolile de inimă, diabetul și cancerul. În plus, deoarece mitocondriile au propriul lor ADN, ele sunt, de asemenea, legate de unele boli genetice rare, dar devastatoare, care afectează creierul, inima, ficatul și alte organe cheie. Deci, alegeți Mitochondria Tribiotics. Mulțumim pentru vizionare!